Odată trăia la Genova, în Italia, o familie care o ducea foarte greu. Pentru a ieși din impas, mama se hotărâ să intre în serviciu la o casă de oameni înstăriți din America. Biata mamă vărsase lacrime amare despărțindu-se de copiii ei, unul de 18 ani și altul de 11 ani. Ajunsă la Buenos Aires, găsise, prin mijlocirea unui negustor genovez, văr cu soțul ei, o familie binevoitoare la care intră în serviciu. Un timp scrisese regulat acasă, dar, la un an după plecarea ei, cei rămași acasă au primit o scrisoare în care le spunea că e suferindă. Apoi nu mai primiră nimic. Zilele treceau, grele și chinuitoare. Într-o seară, Marco, mezinul familiei, îngrijorat de soarta mamei sale, spuse hotărât: "Mă duc în America să o caut pe mama." O întâmplare fericită veni în ajutorul băiatului. Comandantul unui vas, prieten cu tatăl său, îl luă cu vaporul până în Argentina. În cea de-a 27-a zi de la plecarea din Genova, sosiră la Buenos Aires. În oraș, Marco opri un trecător și îl rugă să-i arate încotro să o apuce ca să ajungă în strada Los Artes. Grăbind pasul, ajunse în fața unei prăvălioare de mărunțișuri. Asta era. "Aici e prăvălia lui Francesco Merelli?" Francesco Merelli a murit, îi răspunse femeia în italiană. "Am venit în America să o caut pe mama. Merelli o cunoștea. Numai el putea să-mi spună unde este. Trebuie să o găsesc pe mama." Eu nu știu nimic. Marco vorbise cu atâta căldură, încât băiatul din curte spuse: "Îți arăt eu." Și o luară la fugă. Se opriră în fața unui minunat grilaj de fier. Marco trase nerăbdător de clopoțel. "Aici este familia McInnes, nu-i așa?" îl întrebă pe domnul înalt ce se ivise. Asta? Acum s-a mutat la Córdoba, un oraș la sute de mile de aici. Înduioșat de curajul micului genovez ce-și căuta mama, el îi dădu o scrisoare către un prieten care ar fi putut să-l ajute. A doua zi, Marco, la pupa unei corăbii ce transporta fructe, era în drum spre Rosario, de unde urma să plece spre Córdoba. Călătoria ținut 3 zile și 3 nopți. În zorii celei de-a 4-a zile, debarcară la Rosario. Cu traista în mână, tot întrebând, nimeri casa noului său protector. La ușă se ivi un om cu fața aspră. "Pe cine cauți?" "Stăpânul a plecat la Buenos Aires." Și îi trânti ușa în nas. Cu un bilet cumpărat din bruma ce rămăsese, cu inima plină de îndoieli, plecă spre Córdoba. Ajuns la Córdoba, pe înserat, găsi locuința inginerului McInnes și cu mâna tremurândă sună. "Inginerul McInnes e acasă?" întrebă el. "S-a mutat la Tucuman." Băiatul făcu un gest de disperare. "Cum să te ajut, bietul meu copil? Știi ceva? La a 3-a poartă locuiește un capataz care pleacă la Tucuman cu carele. Grăbește-te!" Într-o curte mare, un om voinic supraveghea încărcarea carelor. Băiatul se apropie și îl întrebă sfios dacă nu vrea să-l ia și pe dânsul până la Tucuman. "Noi mergem la Santiago del Estero. De acolo mai ai cale lungă de mers pe jos." "Nu mi-e teamă de nimic, numai să o găsesc pe mamă." Capatazul ridică felinarul
și se uită o clipă la băiat. Bine, fie. În zori, sub lucirea rece a stelelor, convoiul se puse în mișcare. Sfârșit de oboseală și nesomn, bietul băiat se topea văzând cu ochii. Se îmbolnăvi și zăcu 3 zile într-un car. Odată cu însănătoșirea, sosi și ziua când trebuia să pornească singur la drum. În depărtare se zărea un lanț de munți, Anzi. Mergea mereu, picioarele îi erau însângerate. Cineva îi spuse: Tucuman e doar la 5 mile de aici. Măicuța mea, sunt aproape! Îi venea să strige. Bietul Marco, dacă ar fi știut în ce stare se afla mama lui, era bolnavă, țintuită la pat, numai o operație o putea salva. În zdrențe și plin de praf, Marco intră în Tucuman. Deodată, ochii îi căzură pe o firmă cu un nume italienesc. Domnule, ați putea să-mi spuneți unde locuiește familia McInnes? Nu stă aici, dar nici prea departe. Pe unde s-o iau? Arătați-mi, vă rog, drumul. Noaptea aceea fusese îngrozitoare pentru bolnav. Dimineața, doctorul se afla la patul bolnavei, încercând pentru ultima oară să o înduplece să se opereze. Din odaia alăturată răzbătură zvonuri de glasuri și strigăte înnăbușite. Iosefa, spuse stăpâna intrând, am să-ți dau o veste bună. Pregătește-te să vezi pe cineva. Femeia ridică capul de pe pernă, căutând cu ochi strălucitori în jur. Deodată scoase un strigăt sfâșietor. Într-o clipă, Marco fu în brațele mamei sale. Desfăcându-se din îmbrățișare, bolnava rosti: Domnule doctor, vreau să mă fac bine. Nu mai pierdeți nicio clipă. Încercară să-l ducă pe Marco într-o cameră mai îndepărtată, dar băiatul nu se clintea din loc. Ce are mama? Ce-i face doctorul? Mama ta va fi salvată. Vă mulțumesc, domnule doctor, spuse Marco aruncându-se la picioarele doctorului.